Rugăciunea pentru casa mea. Doamne, Dumnezeule Atotputernic, Cel care în ceruri și pe pământ ești slăvit și închinat, cu umilință mă rog Ție pentru binecuvântarea casei mele și a celor ce locuiesc în ea. Revarsă, Doamne, harul Tău asupra acestui loc și ocrotește-ne de toate relele și de toate primejdiile văzute și nevăzute. Trimite îngerii Tăi să ne păzească și să ne călăuzească pașii, dându-ne liniște și pace în fiecare zi. Îndepărtează, Doamne, orice urmă de ceartă, neînțelegere și răutate dintre noi. Fă ca dragostea și armonia să domnească în casa noastră, iar fiecare membru al familiei să trăiască în credință și iubire față de Tine și față de aproapele său. Binecuvântează, Doamne, toate eforturile noastre, dăruindu-ne sănătate, prosperitate și înțelepciune în toate lucrurile pe care le întreprindem. Luminează-ne mințile și inimile ca să împlinim voia Ta cea sfântă și să fim vrednici de binecuvântările Tale. Ajută-ne, Doamne, să fim recunoscători pentru toate darurile